haul cu ce am cumpărat din Japonia și din Coreea. Să începem cu ce am cumpărat din Japonia. Mască, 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 mască. Toate sunt din gama Lululun. Este un brand foarte popular în Japonia. Am mai cumpărat de la ei niște patch-uri pentru ochi, dar și de la alt brand. Acestea ar conține niște ace. Pur și simplu apeși și ți intră în zona cearcănelor. Tot pentru cearcăne am cumpărat sticurile astea. Bine, am cumpărat mai multe. Asta ar fi. Asta e pentru mine, că sunt mai tinerică și am cumpărat 3, dar nu știu unde e al 3-lea. Și pe acestea le-am cumpărat pentru părinții mei. Ar fi pentru persoanele mai înaintate în vârstă, care au zona asta destul de neagră. Am mai cumpărat patch-uri pentru coșuri. Crema asta mi-a recomandat-o ChatGPT-ul împreună cu tonerul. Ăsta este tot un toner pe bază de orez. Eu țin să menționez, fetelor, că am tenul gras. Și acum să trecem... Nu, uitați, mai am niște produse pe aici. Am găsit și al 3-lea stick pentru ochi. Am cumpărat vitamina C. Am văzut că este un produs destul de viral la ei. Chiar sunt curioasă. Acid azelaic, dar și niacinamidă. Și acum trecem la păr. SPF pentru păr. Fetelor, folosiți SPF pe timpul verii, mai ales fetele blonde, pentru că eu acum un an de zile mi-am ars părul de la soare. Am cumpărat din gama Diencer leave-in-urile astea pentru păr și șamponul lor din gama reparatoare și tratamentul tot din aceeași gamă. Aici este un ser tot pentru păr. Aici un ulei tot din aceeași gamă. Aici am luat niște monstre. Tot de la ei. Au 3 game diferite. Și niște măști de păr, tot de la Lululun. Am auzit că miros incredibil de bine. Chiar sunt curioasă. Și în ultimul rând, cireașa de pe tort, Dyson-ul. L-am cumpărat foarte ieftin comparativ cu prețul din România. Am dat undeva la 1050 de lei pe el. Și continuăm cu ce am cumpărat din Olive Young. Și acum să continuăm cu ce am cumpărat din Olive Young. Acest toner care calmează este de la Anua 77+. Zero por de la Medicube. Ar controla într-un fel excesul de ulei de pe față. Chiar sunt foarte curioasă de el pentru că eu am tenul gras. Niacinamide de la Anua. Tot de la Anua acest ser și cremă cu acid hialuronic, dar și PDRN. La ei PDRN-ul este o substanță foarte folosită care ar face minuni. Ar regenera structura pielii. Tratamentul ăsta de păr cu proteine, dar și tratament pentru scalp, ser pentru scalp, care ar regenera cuticula firului de păr. Am cumpărat și mucine de milk. Am cumpărat 4 mucine de milk. Reface bariera pielii, restructurează într-un fel tenul. Redolșat.
Ăsta se folosește cam o dată pe săptămână. Am cumpărat și varianta de 300. Niciodată nu se folosește în combinație cu ăsta. Ăsta exfoliază. Ăsta exfoliază puțin. Asta e varianta de 100. Dar am și de 300. Am cumpărat pentru mama mea, care n-are și ea o vârstă. Centella ampule. Ăsta nu știu pentru ce este. Dar eu am luat să fie. Să fie, n-am avut în viața mea rutină de skincare. Biodance, ăsta este un tratament anti-aging, tot pentru mama mea l-am cumpărat. Are și pe DRN, dacă nu mă înșel. Nu are. Este un tratament pentru pori, anti-aging și cu colagen. Și are și peptide. Ăsta este un acid hialuronic de la Toriden, calmează foarte bine pielea. Patch-urile din aceeași gamă cu ăsta. Ăsta este un ser Nambuzin. Are vitamina C în el și mi-au dat cadou și niște măști. Asta este tot mucina de melc. Medicube, PDRN-ul. Este un serum cu peptide, mi-au dat cadou o cremă de la ei hidratantă, dar și un PDRN mic cu peptide. Luminează pielea foarte bine asta și o hidratează intens. Am cumpărat din nou un tratament pentru scalp. Ar fi pentru creșterea părului. Mi-au dat cadou și un șampon la el. Chiar sunt curioasă de tratamentele astea pentru păr, având în vedere că sunt decolorată de 2 ani de zile în permanență. Am cumpărat șamponul lor reparator de la UNOV. 1+1 gratis, cred că a fost, sau ceva de genul. Miros foarte bine. Foarte, foarte bine. Odată cu șamponul am cumpărat și măștile tratament de păr, tot 2. Mi-au oferit o perie cadou. Am cumpărat pastele astea de dinți. Le-am cumpărat mamei mele pentru că ea are o problemă cu parodontoza. Bine, acum o ține sub control, dar ar fi bine să folosim produse speciale pentru asta. Ar întări cumva gingia, pasta asta de dinți. Iar pentru mine, pasta de la Marvis. Bine, nu știu de ce am luat-o, pentru că eu am fațete dentare, albește dinții. Și în ultimul rând, măștile de la Biodance, foarte faimoase, foarte virale. Este o mască care se ține peste noapte și conține colagen. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, un subscribe, poate vom mai face videoclipuri de genul. Vă mulțumesc mult că ați rămas până la final, să-mi spuneți părerea voastră în comentarii, dacă ați folosit unele din produsele pe care vi le-am arătat eu sau dacă v-ați dori să le încercați. Vă mulțumesc mult și vă doresc o zi plăcută!